numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pacea să fie cu voi. Iar noi se cuvine să ne rugăm în crucea Domnului nostru Iisus Hristos. În El este mântuirea, viața și învierea noastră. Prin El am fost mântuiți și eliberați. Lăudați să fie Iisus Hristos! Celebrați-te, părinți, cu celebranți! Dragi persoane consacrate, dragi tineri și credincioși, pregătiți pentru a participa la acest moment emoționant, pălarea picioarelor, dragi iubiți credincioși, după ce la orele 11 am celebrat cu preoții noștri, în comuniune cu Sfântul Părinte, ziua preoției, acum celebrăm iubirea infinită a lui Hristos, care își deschide inima, își dăruiește trupul și sângele său pentru noi, rămânând cu noi în taina eucaristică. Până la sfârșit, I-a iubit pe ei. Pe noi ne-a iubit până la sfârșit. Pentru a participa cu vrednicie la acest moment, la această celebrare sfântă, joia sfântă, îi cerem iertare lui Dumnezeu pentru toate păcatele, ca să ne putem pregăti cum se cuvine la celebrarea misterului pascal. Vinerea mare, moartea și mormântarea și învierea. Mărturisesc lui Dumnezeu și vouă, frați, am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din prea mare vina. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Să aibă milă de noi atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică.
excelsis Deo. Să luăm parte la cina preasfântă, în care Fiul Tău, unul născut înainte de a se da pe sine la moarte, a încredințat bisericii sale jertfă nouă a legământului veșnic, ospățul iubirii sale. Dă-ne, te rugăm, harul, ca din acest mister atât de mare să sorbim plinătatea iubirii și a vieții prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Citire din Cartea Exodului. În zilele acelea, Domnul le-a zis lui Moise și lui Aaron, în țara Egiptului, luna aceasta să fie pentru voi începutul lunilor, ea să fie pentru voi întâia între lunile anului. Vorbiți întregii adunări a lui Israel, în ziua a zecea a lunii acesteia, fiecare să ia un animal din turmă,
pentru fiecare casă părintească, un animal din turmă pentru fiecare casă. Iar dacă o familie este prea mică pentru un miel, să-l ia împreună cu vecinul cel mai aproape de casă, după numărul sufletelor. Fiecare să socotiți cât sunteți de trebuință ca să mănânce un miel. Animalul din turmă să fie fără cusur, de parte bărbătească, de un an. Să-l luați fie dintre miei, fie dintre capre. Să-l păstrați până în ziua a 14-a lunii acesteia și toată adunarea comunității lui Israel să-l înjunghie spre seară. Să ia din sânge și să pună pe amândoi ușorii ușii și pe pragul de sus al caselor în care îl vor mânca. Să mănânce carnea în noaptea aceea, să o mănânce friptă la foc, cu azime și cu ierburi amare. Să-l mâncați așa, să aveți mijlocul încins, sandalele în picioare și toiagul în mână. Să-l mâncați în grabă, este Paștele Domnului. Eu voi trece prin țara Egiptului în noaptea aceea și voi lovi pe tot întâiul născut din țara Egiptului, de la om până la animale. Voi face judecată împotriva tuturor dumnezeilor Egiptului. Eu sunt Domnul. Sângele vă va fi semn pe casele în care veți fi voi. Eu voi vedea sângele și voi trece pe lângă voi. Nu va fi între voi nicio rană nimicitoare atunci când va lovi țara Egiptului. Această zi să fie memorial și să o celebrați ca o sărbătoare a Domnului, din generație în generațiile voastre, ca hotărâre veșnică să o celebrați. Cuvântul Domnului. Din potirul binecuvântat ne împărtășim cu sângele lui Hristos. Ce-i voi da în schimb Domnului pentru tot binele pe care mi l-a făcut? Voi lua potirul mântuirii și voi invoca numele Domnului. Lucru de preț este în fața Domnului, moartea credincioșilor săi. Eu sunt slujitorul tău și fiul slujitoarei tale, tu ai desfăcut legăturile mele. Îți voi aduce jertfă de laudă și voi invoca numele Domnului. Voi împlini voturile făcute Domnului de față cu tot poporul său. De câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din potirul acesta, vestiți moartea Domnului. Citire din scrisoarea întâi a Sfântului Apostol Paul către Corinteni. Fraților, eu am primit de la Domnul ceea ce v-am transmis, că Domnul Iisus, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și, mulțumind, a frânt-o și a zis: acesta este trupul meu, cel care este pentru voi. Faceți aceasta în amintirea mea. De asemenea, după cină, a luat potirul, spunând: acesta este potirul noului legământ în sângele meu. Faceți aceasta ori de câte ori beți în amintirea mea. Căci ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din potirul acesta, vestiți moartea Domnului până când va veni. Cuvântul Domnului.
da o poruncă nouă, spune Domnul, să vă iubiți unii pe alții, așa cum eu v-am iubit. Laudă ție, Hristoase, Rege de măririi veșnice! Laudă ție, Hristoase, Rege de măririi veșnice! Domnule să fie cu voi! Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. Mărire ție, Doamne! Înainte de sărbătoarea Paștelui, știind Iisus că îi venise ceasul să treacă din lumea aceasta la Tatăl, iubindu-i pe ai săi care erau în lume, i-a iubit până la sfârșit. În timpul cinei, când diavolul pusese deja gândul de a-l trăda în inima lui Iuda Iscarioteanul, fiul lui Simon, știind că Tatăl a dat toate în mâinile sale, și că de la Dumnezeu a ieșit și că la Dumnezeu merge, s-a ridicat de la cină și a pus hainele deoparte și, luând un ștergar, s-a încins. Apoi a turnat apă într-un vas de spălat și a început să spele picioarele discipolilor și să le șteargă cu ștergarul cu care era încins. A venit deci la Simon Petru. Acesta i-a zis: Doamne, Tu să-mi speli picioarele? Iisus a răspuns și i-a zis: ceea ce fac eu, Tu nu înțelegi acum, dar vei înțelege după aceasta. Petru i-a spus: nu-mi vei spăla picioarele în veci. Iisus i-a răspuns: dacă nu te voi spăla, nu vei avea parte cu mine. Simon Petru i-a spus: Doamne, nu numai picioarele mele, ci și mâinile și capul. Iisus i-a zis: cine a făcut baie nu are nevoie să-și spele decât picioarele, căci este curat în întregime. Și voi sunteți curați, dar nu toți. Căci îl știa pe cel care avea să-l trădeze. De aceea a spus: nu toți sunteți curați. După ce le-a spălat picioarele și a luat hainele, s-a așezat iarăși la masă și le-a spus: înțelegeți ce am făcut pentru voi? Voi mă numiți Învățătorul și Domnul și bine spuneți, pentru că sunt. Așadar, dacă eu, Domnul și Învățătorul, v-am spălat picioarele, și voi sunteți datori să vă spălați picioarele unii altora. Căci v-am dat exemplu ca și voi să faceți așa cum v-am făcut eu. Cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Laudă ție, Hristoase! Iubindu-i pe ai săi, i-a iubit până la sfârșit. În zile voastre, dragi persoane consacrate, dragi tineri și tinere, dragi coriști,
Lați și vis credincioși, dragi ascultători a radioului Maria. Lecturile sfinte din această seară sfântă ne poartă în Egipt, în pustiu și apoi la Ierusalim. Aici își are originea acest proiect al lui Dumnezeu care s-a realizat la împlinirea timpului, când a venit ceasul Mântuitorului. Imaginea mielului jertfit, al cărui sânge sunt unse ușile caselor pe unde aveau să treacă cei din poporul ales, imaginea acestui miel o găsim concretizată în cel pe care l-a ales Tatăl să fie slujitorul său și mielul de jertfă al Noului Testament. Așa îl întâlnim astăzi pe Iisus, care adună în jurul său pe apostolii săi și în mijlocul lor împlinește această misiune așa, ca să-și ofere trupul și sângele, pentru ca prin trupul și sângele său să fim iertați, spălați și mântuiți. Este cu adevărat o seară în care trăim, simțim cum Dumnezeu s-a îndreptat și se îndreaptă spre noi. Cum Iisus Hristos, mielul cel blând, se oferă pentru noi. Cum Iisus se îndreaptă spre noi, arătându-ne că ne iubește și mai ales dăruindu-ne hrană pentru întreaga noastră viață sufletească, trupul și sângele său. Trebuie cu adevărat să ne întoarcem în timp și să intrăm în cenacol. Suntem în cenacol împreună cu Iisus, cu apostolii, unde El știa ce gândeau, ce așteptau, ce plănuiau și mai ales ce plănuia unul dintre ei. Și totuși acolo Iisus vrea neapărat să-și demonstreze iubirea sa, să realizeze planul dispus de Tatăl Ceresc și îmbrățișat de El. Să proiecteze prin celebrarea din cenacol ce se va întâmpla pe calvar, în mormânt, și ce va urma. Deci, iubiți credincioși, trebuie să vedem astăzi aici, în catedrala noastră, un cenacol nou. Unde suntem noi, cei care în credința noastră ne-am adunat la cina Domnului, pentru a simți ceea ce El vrea să ne ofere. În această seară, aici, meditând la lecturile sfinte, descoperim câteva adevăruri și mai ales daruri pe care ni le face Iisus însuși, El oferindu-se pe sine. Ne dă nouă hrană pentru viața noastră sufletească, pentru curajul nostru, pentru tăria noastră, pentru drumul nostru. Își varsă sângele său pentru ca noi să putem cu adevărat să fim întăriți
spălați, purificați, iertați și destinați la o bucurie împreună cu El. Mă bucur să vă aduc aminte ceea ce sigur că lecturile sfinte ne sugerează, că Iisus cu adevărat se dăruiește pentru ca noi să avem viață. Există în iconografia noastră, și nu numai în iconografie, ci în devoțiunile noastre, o imagine pe care o privim cu multă bucurie. Imaginea pelicanului, care provine de la o legendă, a apărat puii săi, sfârșindu-și trupul și dându-le puilor sângele său pentru ca să-i apere de veninul șarpelui, așa spune legenda. În apus și în răsărit, imaginea pelicanului, care, iată, este o imagine pe care Papa Benedict al XVI-lea, la sinodul despre Eucaristie, a voit să o împartă tuturor episcopilor. Să le aduc aminte că, într-adevăr, Iisus este Cel care s-a dăruit, se dăruiește și se jertfește și își lasă sângele Său ca vindecare și trupul Său ca hrană pentru viața noastră. Ne bucurăm să știm că Papa Benedict al XVI-lea a fost unul dintre cei care, alături de ceilalți sfinți părinți papi, a ținut să scoată în evidență această misiune a lui Iisus și acest rol și această operă a lui, căci prin moartea sa pe cruce și prin învierea sa, tot ceea ce El ne-a oferit este pentru noi, pentru viața noastră, pentru trăirea noastră, pentru mântuirea noastră. Și-a dat propriul său trup, lăsându-l sub chipul pâinii și sângele său lăsându-l în potirul mântuirii. Tocmai acest lucru celebrăm în această seară. Și este cu adevărat un moment în care trebuie să rămânem impresionați de această iubire a lui Iisus, dusă până la sfârșit. Știa că va muri. De aceea a dăruit apostolilor potirul sângelui său. De aceea știa că se va îndepărta de undeva, îi va însoți, dar a voit să le lase trupul său ca hrană continuă, care să îmbrace cuvântul său, care este viață. Vreau să vă amintesc că în anul 1988 a avut loc un extraordinar, teribil cutremur în Armenia, 7 decembrie. Sigur că găsim diferite notări despre acest teribil cutremur. Au murit multe suflete și mulți oameni sub dărâmături. Unii spun că au ajuns chiar până la 55.000. Cum știți că se întâmplă asemenea cutremuri? În acest moment, spre Armenia, s-au îndreptat toți ca să-i ajute. Și, sigur, notează istoria că a voit și Maica Tereza de Calcuta, Sfânta Tereza de Calcuta, să meargă să ajute, să ducă ceva, să mângâie, să încurajeze,
Și în această vizită a ei, în diferite părți, a intrat și într-un spital. Într-un spital unde se afla o mamă. O mamă care avea o istorie. A fost găsită după 18 zile sub dărâmături, având alături fetița ei, copilul ei, aproape morți. Ea aproape moartă, copilul era plin de curaj, ca așa cum sunt copiii. Ce se întâmplase? N-aveau nimic în jur. Nu se puteau mișca. Mama s-a gândit. Murim amândoi. Atunci ea a găsit o cale. Cu dinții săi și-a sfărâmat degetele, unul după unul, și l-a dat acelui copil să sugă sângele său. Și acest sânge al ei a făcut ca acel copil să aibă viață, să poată rezista, să poată continua. Ea aproape moartă, dar copilul era salvat. Domnul a făcut să fie salvată și ea. Maica Tereza, văzând-o, îmbrățișat-o și am întrebat-o. Cum de-ai făcut acest lucru? Atunci, acea mamă a văzut a pieptul Maicii Tereza crucea. A luat-o, a sărutat-o și a zis: El m-a învățat. El m-a învățat să iubesc, să iubesc până la moarte. El mi-a dat puterea. Dragi și iubiți credincioși, iată în această seară, având un astfel de exemplu, și nu numai ăsta, sunt atâtea altele care pot fi prezentate, avem cu adevărat o icoană, o imagine a ceea ce a făcut Dumnezeu și face cu noi, adică Iisus, care, știind că a venit ceasul, le oferă ucenicilor săi, apostolilor săi, această încurajare. Le lasă un testament, un dar, trupul și sângele său, care urma imediat să fie vărsat pe cruce pentru ei și pentru noi toți. Această seară, Iisus reînnoiește acest gest. De la cenacolul din Ierusalim, venim aici, în cenacolul nostru. Și știm că Iisus Hristos acest lucru l-a făcut și îl face. Pentru că ceea ce a făcut El atunci rămâne veșnic. Testamentul Său, alianța Sa este veșnică. Cuvintele Sale pronunțate atunci rămân pentru totdeauna. Rămân și au aceeași putere, pentru că a voit să lase acest dar în mâinile apostolilor. Ei să continue ceea ce a făcut El. De aceea astăzi celebrăm și întemeierea tainei Sfintei Preoții. Ca Eucaristia, cea pe care Iisus a voit să o lasă lumii, să nu înceteze niciodată. Ne aflăm așadar în această seară trăind istoria mântuirii, la care vrem și noi să luăm parte.
ne întrebăm, dacă noi suntem cu adevărat convinși și vrem să-L întâlnim pe Iisus, cum se oferă, cum se dăruiește și dacă vrem să-L urmăm. Dar ne pune o condiție. Ne spală picioarele, cum le-a spălat apostolilor. Pentru ca să putem fi vrednici de a primi darurile sale. Ne spală picioarele, se umilește, lasă la o parte demnitatea sa de Fiul lui Dumnezeu și se îmbracă cu firea noastră omenească și devine ca unul care slujește, ca un sclav, făcându-i pe apostol să fie cei care beneficiază de slujirea lui. Le spală picioarele. Dar de ce le spală? Ca să le spună că și ei trebuie să facă acest lucru în viața lor. Și ei trebuie să știe să iubească, să slujească, să se dăruiască. Astfel se continuă această operă a lui Iisus când își oferă trupul, sângele său și iubirea sa. Ne încredințează nouă, dragi și iubiți credincioși, episcop, preot, dar și credincioși, ne încredințează acest dar, acest testament, acest legământ, iubirea sa, ca noi să știm, hrănindu-ne din aceste daruri, să ajutăm pe alții. E nevoie astăzi ca noi să purtăm în lume această hrană, acest sânge care să ajute la vindecarea lumii, a noastră, la viața lumii, la această întoarcere a lumii spre ceea ce este sfânt și demn, la această convertire, începând de la noi, bineînțeles. Pentru aceasta suntem aici, ca să-L înconjurăm pe Iisus, ce reînnoiește darurile sale și ca pregătire pentru a le primi, ne spală picioarele. Simbolizând acest lucru prin cei care sunt aici de față. Pentru ca ei, dar și noi, să putem mai departe spăla picioarele altora și iubindu-i pe ceilalți. Să ne ajute Dumnezeu ca să rămânem fideli acestui legământ, a acestor daruri pe care ne le-a lăsat Iisus și astfel să participăm la jertfa sa care va fi în Vinerea Mare, în mormântarea sâmbătă și duminică înviere, în misterul pascal, care să ne aducă tuturor bucurie și slavă. El a fost glorificat. Vrem și noi să fim glorificați cu El. Amin. Sinuvonum Christi amor
Exulete vemovos et in ipso voiucunademovor. Time amovus et amemovus Deum vivum. Et ex corde me diliga amovus nosi vivine ceve vero. Sim.
simul quoque vecum beam atibis videamus. Gloria manete verbul tum tuum Christe Deus. Audium quo destime mensum atque probum. Secula pever in finivitaba Celor preiubiți, să ne rugăm Domnului nostru Iisus Hristos, care la cina cea de taină a instituit misterul ce ne face părtași de moartea și învierea sa. Doamne Iisuse Hristoase, pâinea vieții, desăvârșește cu prezența ta euharistică unitatea bisericii tale. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-ne nouă, care primim trupul și sângele tău, harul de a fi, prin cuvânt și faptă, adevărați vestitori ai prezenței tale în lume. Te rugăm, ascultă-ne! Trezește în sufletele tuturor oamenilor foamea după hrana cerească a cuvântului și a euharistiei tale. Te rugăm, ascultă-ne! Reîmprospătează în toți preoții harul Sfintei Preoții. Te rugăm, ascultă-ne! Cheamă și din mijlocul nostru tineri la Sfânta Preoție. Te rugăm, ascultă-ne! Pe toți răposații care pe pământ s-au hrănit cu trupul și sângele tău, primește-i să se bucure de vederea feței tale. Te rugăm, ascult! Dumnezeule veșnic, prin celebrarea morții și învierii Fiului tău, ne asociezi la jertfa Lui și ne dăruiești viața dumnezeiască. Ascultă rugăciunea bisericii adunate în jurul Sfântului Altar, prin Hristos, Domnul nostru.
Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Dăruiește-ne, te rugăm, Doamne, harul să luăm parte cu vrednicie la aceste taine, pentru că ori de câte ori se celebrează memorialul acestei jertfe, se împlinește lucrarea răscumpărării noastre prin Hristos Domnul nostru. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. O, sinimile. Îi mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic, Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos, El adevăratul și veșnicul preot, a orânduit o jertfă veșnică, oferindu-se pe sine însuși ca victimă pentru mântuirea noastră și poruncindu-ne și noi să aducem aceea jertfă în amintirea Lui. Trupul Lui jertfit pentru noi, când îl mâncăm, ne întărește. Sângele Lui vărsat pentru noi, când îl bem, ne curăță. De aceea, cu îngerii și arhanghelii, cu tronurile și stăpânirile, și cu toate corurile oștirii cerești, când îți înălțăm imnul de laudă, zicând fără încetare.
pe tine așadar, preamilostive Părinte, cu umilință te rugăm și-ți cerem, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul tău, să binevoiești a primi și a binecuvânta aceste daruri, aceste prinosuri, aceste sfinte jertfe nepătate, pe care ți le oferi mai întâi pentru Biserica ta Sfântă Catolică. Binevoiești ai dărui pacea, au păzi și au uni și cârmui pe întregul pământ, împreună cu slujitorii tăi, Papa nostru Francisc, cu minele nevrednicul tău slujitor, episcopul nostru auxiliar Aurel, cu toți ceilalți episcopi ai noștri și cu toți aceia care mărturisesc dreapta credință catolică și apostolică. Adu-ți aminte, Doamne, de slujitorii și slujitoarele tale și de toți cei de față, a căror credință și evlavie îți sunt cunoscute, pentru care îți oferim sau care îți oferă această jertfă de laudă, atât pentru ei înșiși, cât și pentru toți ai lor, pentru răscumpărarea sufletelor, spre nădejdea mântuirii și ocrotirii lor și înalță rugăciunile lor către tine, Dumnezeul cel veșnic, viu și adevărat. În unire cu întreaga biserică, amintim și cinstim înainte de toate pe slăvita pururea Fecioară Maria, născătoarea Domnului și Dumnezeului nostru, Iisus Hristos, precum și pe Sfântul Iosif, soțul Fecioarei, pe toți sfinții tăi apostoli și martiri, Petru și Paul, Andrei, Iacob, Ioan, Toma, Iacob, Filip, Bartolomeu, Matei, Simon și Tadeu, Lin, Clet, Clement, Sist, Corneliu, Ciprian, Laurențiu, Crisogon, Ioan și Paul, Cosma și Damian și pe toți sfinții tăi. Prin meritele și rugăciunile lor, dăruiește-ne în toate împrejurările ocrotirea și ajutorul tău. Te rugăm așadar, Doamne, să primești cu bunăvoință această jertfă a slujirii noastre și a întregii tale familii, pe care ți-o oferim în ziua în care Iisus Hristos, Domnul nostru, a încredințat ucenicilor săi celebrarea tainei trupului și sângelui său. Rânduiește în pace zilele noastre, mântuiește-ne de osânda veșnică și primește-ne în rândul aleșilor tăi. Te rugăm, Dumnezeule, să binevoiești a face această jertfă în toate binecuvântată, ție sfințită, bineprimită și plăcută ție, ca să devină pentru noi trupul și sângele prea iubitului tău Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos. El, în această zi, ajunul pătimirii sale pentru mântuirea noastră și a tuturor, a luat pâinea și în sfintele și preacinstitele sale mâini și ridicând ochii spre cer, către tine, Dumnezeule, Tatăl Său atotputernic, mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cine luând și acest prețios potir în sfintele și preacinstitele sale mâini și din nou mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței.
aceea, Doamne, noi, slujitorii Tăi și poporul Tău sfânt, celebrând fericita pătimire, precum și învierea din morți și glorioasă înălțare la ceruri a Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, ofere maestății Tale preaslăvite, din darurile Tale, o jertfă curată, o jertfă nepătată, pâinea sfântă a vieții fără de sfârșit și potirul mântuirii veșnice. Binevoiește a privi asupra lor cu față senină și blândă și a le primi precum ai primit darurile dreptului Tău slujitor Abel și jertfă patriarcului nostru Abraham și ceea ce s-a oferit marele Tău preot Melchisedec, jertfă sfântă prin nos nepătat. Te rugăm cu umilință, Dumnezeule Atotputernic, să poruncești ca jertfa aceasta să fie adusă prin mâinile Sfântului Tău Înger pe altarul Tău ceresc, în fața Maestății Tale Dumnezeiești, pentru ca noi toți care vom primi de pe acest altar prea Sfântul Trup și Sânge al Fiului Tău, să ne umplem de toată binecuvântarea cerească și de harul Tău. Amintește-ți, Doamne, și de slujitorii și slujitoarele Tale, care au mers înaintea noastră cu semnul credinței și dorm somnul păcii. Te rugăm, Doamne, să binevoiești a le da lor și tuturor celor care se odihnesc în Hristos un loc de răcorire, de lumină și de pace. De asemenea și pe noi, păcătoșii slujitorii Tăi, care nădăjduim în mulțimea îndurărilor Tale, binevoiește a ne uni cu Sfinții Tăi apostoli și martiri, cu Ioan, Ștefan, Matia, Barnaba, Ignațiu, Alexandru, Marcelin, Petru, Felicitas, Perpetua, Agata, Lucia, Agneza, Cecilia, Anastasia și cu toți Sfinții Tăi. Te rugăm să ne primești alături de ei, nu pentru vrednicia noastră, ci din belșugul milei Tale, prin Hristos, Domnul nostru, prin care Tu, Doamne, pururea creezi aceste daruri, le sfințești, le însuflețești, le binecuvântezi și ni le dai nouă. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune, Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește-a de pace în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința Bisericii Tale, și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin.
Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Și cu Duhul tău. Dăruiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Cine va mânca din această pâine, va trăi în veci. Doamne, nu sunt vrednic, dar spune numai un cuvânt, ce va tămădui tu să păzească în viața ta. Thank you.
Să ne rugăm. Dumnezeule atotputernic, dăruiește-ne harul, ca așa cum ne hrănim în viața pământească la cina de taina Fiului Tău, tot astfel să ne învrednicim a fi părtași de ospățul veșnic al împărăției Tale, prin Hristos Domnul nostru. Cele voastre, dragi și iubiți credincioși, dragi ascultători Radioului Maria, ne bucurăm acum că Iisus a venit la noi, că este în mijlocul nostru, că El ni s-a oferit, ni se oferă mereu. Mă doresc să aveți în aceste zile Triduum Pascal, vineri, sâmbătă și duminică, marea bucurie a întâlnirii cu El, Dumnezeul nostru, care se dăruiește, care ne cheamă să-L urmăm și care ne arată fața sa strălucitoare. Mă rămâne aici, în tabernacol, în tăcere, în adorație. Sigur, ne vom apropia de El. Și vrem ca împreună, toți, în întreaga biserică creștină, răsărit și apus, în toate comunitățile ecleziale și bisericile noastre, să fie preamărit El, Dumnezeul nostru. Și cu bucurie să-L urmăm. Acum îl însoțim în tăcere, în tabernacol, unde așteaptă să-L adorăm.